Salut! Eu sunt Marius și voi sunteți la tutoriale video. Astăzi am să vă arăt o variantă super simplă de a descărca videoclipuri de pe internet. Bineînțeles, o să amintesc de Mihai, este cel care ne-a propus să facem un tutorial video în sensul acesta. Ei bine, așa că am cercetat internetul și am găsit într-adevăr o variantă super simplă de a descărca videoclipuri de pe YouTube. Această variantă ajută pentru că poți descărca atât video cât și audio. Dar mai bine, hai să deschidem un browser și să vedem care este procedura. Bineînțeles, eu am deschis un browser, Chrome. În fața mea am aici un tutorial video de pe canalul nostru și vă voi arăta cum puteți descărca foarte simplu un videoclip de pe YouTube, bineînțeles. Ce trebuie să facem? Păi, în primul rând, avem nevoie de una bucată videoclip, da? Găsiți un videoclip pe internet, apoi vă duceți în adresa asta de sus, da? Exact aici unde scrie www.youtube și în față, aici la YouTube, tipăriți SS, 2 de S, da? Și apoi apăsați butonul Enter. Și o să vedeți șmecheria. Și deodată, când o să apăsați Enter, o să intre pe site-ul ăsta, savefrom.net, da? Și aici aveți posibilitatea să descărcați tutorialul video, fie MP4, fie la o calitate mai bună, la o calitate mai proastă, la o calitate mai bună. Și dacă veți apăsa pe butonul ăsta More, o să aveți mai multe posibilități de a descărca, mai multe variante. Dacă vreți să descărcați numai audio, aveți aici o opțiune de a descărca numai audio. Aici este HD sau MP3. Mai departe, intrați și voi, vedeți și voi care este treaba. Dacă veți pune 2DS în fața videoclipului, acolo unde v-am arătat eu, www.ssyoutube, vă va dirija către site-ul ăsta unde veți putea descărca ce videoclip doriți voi. De exemplu, eu dacă voi apăsa acum pe butonul Download, va începe descărcarea, ceea ce voi face acum ca să vedeți voi mai exact cum se face descărcarea. Vedeți că mi-a apărut o fereastră aici, nu rămâne nimic altceva decât apăsăm pe butonul Save și cam asta este tot. Deci, mi se pare extrem de simplă varianta asta de a descărca videoclipuri de pe YouTube. Putem să încercăm și pe alt tutorial ca să vă lămuresc. De exemplu, hai să încercăm poftim pe tutorialul ăsta video, care este tot de pe site-ul, de pe canalul nostru. Da? Deci este foarte simplu, tipăriți în fața la YouTube SS, da? Și odată ce ați apăsat Enter, vă dirigează către site-ul respectiv, da? Către site-ul acesta. Vă așteptați câteva secunde să încarce și în momentul când va încărca, veți putea descărca fără probleme. După cum și vedeți. Cam asta a fost tutorialul video. Într-adevăr e cam scurt, dar presupun că v-a fost de folos. Așa că, domnul Mihai, mai simplu de atât nici nu se poate. Nu cred că există ceva mai simplu de atâta. Eu am fost Marius, voi ați fost la tutoriale video. Dacă aveți întrebări vis-a-vis de această variantă de a descărca videoclipuri de pe YouTube, adresați-ne sub tutorialul video pe site-ul nostru. Dacă sunteți pe YouTube și v-a plăcut acest tutorial, apăsați pe butonul subscribe sau abonați-vă. La revedere!